v-am găsit la un nou episod. E primul episod care îl fac pe canalul ăsta. Ilan! Da? Ziceți voi dacă numele ăsta, dacă îi zic lui Ilan, nu vă vine să râdeți, ia fiți atenți. Ilian! Ilian! Îți dau și eu ciucănul meu, Ilian. Mă cheamă Milian. Dacă vreți să jucați cu el, Ilan, rapid, legat, sau pe că ăsta e contul vechi și contul cel mare este... Ce prost sunt. Ce prost ești? Păi da, normal că tu ești așa mereu. Gemila, Cami. Păi, măcar să se uită și lumea, să dea un subscribe, ce prost Să ne dați și nouă un like și subscribe. Mă rog, că ăsta e primul de ăsta care îl fac, video, spune așa, mă. Dacă facem 100.000 de like-uri, vă promit că mai facem episoade de-astea cu Fortnite. Da, că noi am făcut așa, noi ne-am gândit. Suntem un pic cam proști, aveți dreptate. Dar măcar să dați un like, că vreau să facem un like și un subscribe. Și dacă vezi asta, Edi, să-mi dai o dată subscribe și like, că eu ți-am dat ție, Edi Cube. Dacă vreți să-l găsiți pe Edi Cube, la fel, face și el de-astea. Dar dacă vreți, vă pun link în descriere. Bună ziua tuturor! Ce prost ești, Bă, nu înțeleg cu cine vorbesc. Singur. Și dacă facem 1 milion de like-uri... Bă, niciodată nu facem noi 1 milion de like-uri. Facem? Nu, dacă facem 1 milion de like-uri, nu. Taci, mă, că ăsta al meu, cum se cheamă. E video-ul meu, da. Dacă facem 100 de subscriber sau măcar un subscribe și un like, vreau să merg eu singur sau cu niște prieteni de afară, că Ilan e în București, și mă aduc într-o casă părăsită, unde știu eu că e cam părăsită. Așa. Odată mai am mers tot cu prietenii ăștia și, cum se cheamă, casa nu e așa de părăsită, dar este părăsită, nu știu ce, are cuie în pământ, nu știu. Dar o să vă arăt că o să fac eu videoclip. Nu! Orice mătii de zombie. Bă, Kevin, uite-te la mine. Și dacă vede și Marius asta, să dea și el un subscribe și un like. Că-l bag și pe el în video și pe Edi. Și pe Edi îl bag. Dacă se abonează și dă un like. Că este gratis. Nu costă niciun ban. Nu stai în video, sunt prost. Păi chiar ești, ca să știi. Lăsați-mă! Eu am pus telefonul pe un de-ăsta, cum se cheamă, pe un scaun, că nu aveam alte de-astea. Adică nu vedeți prea bine, nu, dar stai să nu mai mut. Stai să mă omoare zombiul. Să nu zici că sunt noob, dar să mă omoare zombiul, ca să vă pun camera mai bine. Stai așa. Stai, mă, ce are? Stai să vă pun. Stai, mă. Stai, mă, cum trebuie să spun. Dar nu e bine așa, nu? Stai așa. Nu, lasă-mă, mă, că vreau să vadă cum joc. Da, de fapt, nu, că eu joc prost. Ăsta e primul video. Vreau să facem măcar un subscribe sau like, că merg eu într-o casă părăsită cu un prieten de-al meu. De fapt, încă unul cu fratisul.
Mamă, ce era să eu dau la zombiul ăla. Mamă, dar cred că l-am băgat și pe Petrobam, nu știu. Mamă, nu știu să pronunț cum îl cheamă. Dacă vreți pe contul vechi să jucați cu cine joc eu acum și cine se aude pe apel, îl cheamă Ilan Rapid, contul vechi. Și contul care e ăla bun, îl are nu. Cum te cheamă, mă, pe contul ăla? Ce cont? Ale ăsta mic? Nu, ăla mare. Ilanul 19. Ilanul 19, o să vă las numele în comentarii și al meu și al lui. Dacă vreți să jucați, nu știu, facem cum vreți, dar eu vreau să fac și un clan. Cei care dau subscribe și like, fac în Fortnite Dacă clan. facem, bă, dacă nu facem 1 milion de like-uri... Da, mă, taci, mă, că în viața ta nu faci 1 milion de like-uri. Bă, eu vreau să facem 1 milion de like-uri. Și vedeți că mai am un pic de bombe. Dacă vreți să-mi scrieți și în comentarii ce bombă să dau. Am un boom de 100 de focuri cu un foc tare, Piccolo, Rudo Alba, se aude tare, mai tare ca ăla, cum se cheamă, Alibaba. Ce mai am, mă, că am uitat. Ce mai aveam, mă? Ce mai aveam? Ce mai aveam, mă, eu? Un FP3 și dacă vreți facem 100 de subscribe, 100 de like-uri sau nu știu cât vreți voi și pun un FP3 sub toală. Adică nu cum face Vicher Beleaua. Pun și fug. Ilan. Sau mai bine Talent Ilian, dacă vreți și voi. Scrieți în comentarii dacă sunt Talent Ilian. Că eu vreau Ilian. Da, mă, da, aici ce umblați la mine. Uite, bă, cum trec. Deci dacă mă omoară zombiul, eu mă omor cu zile. Nu mă lasă să stau aici, na. Na, ce pana. Da, mă, mai e și jocul ăsta. Mi-aruncă pățâna ăla. Eu construiesc foarte repede. Ce are, mă, dar nu pot să stau jos. Nu mă lasă să stau pe crouch. Acum da. Mă, la Dragoș. Mama, mi-a intrat unul Dragoș. Dacă, de fapt, el nu face. Deci, dacă facem subscribe și like, facem un clan. Cineva o să joace cu mine, eu o să am microfonul și facem clanul. O să-l bag pe Ilan pe prietenii mei, că așa e. Și clanul, știți cum fac ea pe TikTok, nu? O să facem clanul, da? Dacă facem atâția cât am zis eu, subscribe și like. Fac un clan așa și fiți atenți cum fac. O să construiesc, uite niște de-astea, uite așa, în fine mai multe și o fugă așa și trebuie să mă omorâți și vă dau o notă până la 20 și eu o să zic de exemplu 6. Încă 7. Și după aia mai zic încă 7. Face 20 de puncte, da? Și dacă faceți 20 de puncte, vă bag în clan. Dar în fine, dacă strângem subscribe și dacă facem și like.
E bine rău. Uite, bă. Ilan. Da. Eu cred că sunt mort. O, mă, că te-am mințit. Uite, bă. Cine trage în mine? Trage Dragoș? Stai mică, ia pe tot. Stați să vă arăt cu ce joc, dacă vreți, dar stai să mă omoară zombie. Sau mai bine mă duc eu în treaba mea. Uite, bă, cât de prost sunt. De ce nu merge? Uite, așa o să fac. Uite, fix așa. La clan, dacă faceți, și eu fug așa și trebuie să mă omorâ și vă dau o notă. Așa. Să știți că eu stau bine pe sniper. Ha-ha. Bă, te-a scris cineva în comentarii? Păi, eu nu sunt live acum, eu fac filmare ca să pot după aia să pun pe YouTube. Cine m-a omorât să mor eu dacă nu-i gay? Adică, cine mi-a stricat construcția? Băi, de ceapa, mă! Dragoș ăsta când a intrat ne face numai probleme. Dragoș, dacă vezi asta nu te spăra pe mine, dar joci foarte prost. Dragoș, vezi că tu ești mai prost ca mama era prost. La ăsta și nu ești bun deloc. Îmi pare foarte. Bă, dar tu nici n-ai microfonul aprins, ești prost. Bă, un închid, gata. Vino cu ala. Ia fiți atenți, dacă vă place sau nu. Uitați-vă la noi, noi suntem câștigători, ia. Nu mai zic nimic, mai dă-te. Mai zic că poate mi închide ăștia TikTok-ul. TikTok-ul ce prost îs. Mamă, mă duc înapoi să-mi iau o bombă atomică. Omoară-mă. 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 Na. Să-mi scrieți în comentarii. Vreți să vedeți cum joc Battle? Ziceți voi o hartă în comentarii și ce prost sunt că vreau să iau ceva să bubuie. Omorâți-mă. Bine că m-au omorât. M-au omorât pe doi. Vedeți că dacă aveți Xbox, eu pot să vind CD-uri, dar nu chiar multe. Adică dacă vreți să fac un giveaway, scrieți ceva în comentariu un emoji. Cine câștigă CD-ul de Xbox, lui ăla îi dau. Nu, Ilan. Mai bine PlayStation 5 decât Xbox. Ba nu. Ba da. Cine are, votați în comentarii, Xbox sau PS? 5. Sau nu mai votează nimeni, că după aia ne luăm la ceartă Ilănuși, cap de puși. Bazi numai cu mine, e porcastea. Cine ține cu FCSB să scrie în comentarii, cine ține cu rapid, cine ține cu rapid să scrie rapid, cine nu ține cu rapid, sau nu mă, cum era mă, cine ține cu FCSB să scrie în comentarii, cine... Holy shit! Hai, în fine, că ați înțeles voi.
Cine ține cu FCSB să scrie în comentarii. Cine e cu Rapidul să scrie în comentarii. Și văd ce a strâns mai... Ce prost sunt, m-am singur. Se deschide SP-ul, Ilan. Mamă, ești prostă, puteam să trag. Se deschide SP, Ilan. 4, 3, 2, 1. M-am dus la SP. Bă, de ce nu mă lasă? What the fuck? Pe care iau așa. Ia, hai să încercăm. Găsesc ceva pe harta asta secret. Că poate mi-apare un buton. Nu, dar nu este. Ce vedeți? Ce voi? Dacă vreți codul la hartă, stai că vi-l dau, da, să văd. Lasă că vi-l dau un comentariu. Scriu codul la hartă sau doar codul. Mamă, știi cât am stat, Ilan, la filmare? 16 minute 22. Dar încă mai suntem pe filmare. Ho. Mamă, mie îmi place arma asta. Eu vreau să rămân pe XPR. Uite-mă pe ăsta, uita. Ce am făcut? Ilan. Ăsta e cu Rapidul, Ilan. Cine a dat cu ăla în mine e gay. Clar. Mama, zici că e pastă de murcă, ești nebun. Kevin, de să mai încolo. Da, mă. Păi eu ies. De ce ești, mă? Nu vreau să eu mai încolo. Nu. Că mai încolo nu. Mai încolo mai acum, da. Nu mai joci mai încolo? Nu, eu joc până la 1, 2, 3. Că atât am voie. Hai, bă, frate. Nu, mă, eu te țin cu forța mea. Da, bine. Ce prost am fost, mă, singur bag. Bani, sau cum vrei era. AK-407. De la toată lumea am spus că stimă de us. Nu știu dacă o să meargă să postez video în primul rând. Ilan, băgăm altă hartă? I-ai vrea. Păi haide să ieșim, că asta e plictisitoare. Deci... Ce hartă băgăm? Păi nu știu. Vrei să vezi? Dar nu, că am făcut coroană la Battle Royale. Stai, mă, să vedem. Să votați în comentarii ce vreți să dau la CD-uri. Stai să le scot. Bă, Kevin! Bă, șterge-le ăsta, șterge-l un pic. Ce, mă? Vreau să spun ceva. Haideți să jucăm numai cu arme epice. Fiți atenți, dar voi veniți și îl ridicați sau nu știu. Îl vezi pe ăsta, scrieți în comentarii. Speed, like. Speed, sau uite, ăsta, dacă îl vreți pe ăsta, da? Stai să văd, e FIFA 23. FIFA 23. Ce vreți?
Uite ăsta. Cam multe eu. Forza Horizon 5. Forza Horizon 2. Nu știu cum e ăsta, dar e frumos. Pe curse. FIFA 20. Mortal Kombat. FC24. Și FC25 e gratis. Am făcut eu cumva. Forza Horizon 4. Votați în comentarii ce vreți. Forza Horizon 4. Asta ce e, mă? Speed așa. Dacă vreți să-mi ziceți în comentarii că eu fac giveaway. Giveaway, ce prost. Mamă, nu mai știu să pronunț nimica. O să le pun înapoi. Hai să pun multe scrie aici bine. Ce hartă bagi, bă? Bagă tu! Imediat. Revin! Da. Gata, deci să votați în comentarii ce CD vreți să fac la giveaway. Ce hartă vrei, mă, să bag? Hai, dar stai că te-ai dus la baie, du-te învârtindu-te. Vedeți contul meu Carabulea 10, capa, Ilan Rapid și contul lui mare, că ăsta e contul mic. Contul lui mare este, nu Edi Cube, că ăsta e Edi, care v-am zis eu de el. Ăsta e el, Ilanul 19, nu știu dacă se vede, dar stați așa, să iau ăsta un pic. Uitați, ăsta e a lui. Dacă vreți să... Dar oricum o să jucăm trio sau 4. Dacă vreți să jucăm... Dacă vreți să jucăm așa. Eu, Ilan și voi, care vreți. Sau putem să jucăm eu cu Kevin contra voi toți. Da, și după aia schimbăm echipa. Că eu am niște căști, mi le-am dat comandă, dar am căști... El este nu pe construit, dar el este bun la trage, sunt foarte bun pe construit. Am căștile astea și mi-am dat comandă de altele de gaming de Xbox. Bă, vorbim pe manetă? Nu, mă, cine ți-a zis? Tu. Nu, mă, eu am zis că doar mi-am comandat de căști de alea. Ce băgăm? Că Battle Royale am luat acum câteva minute. Acum câteva minute am băgat win. Stați că și vă dovedesc. Uite. Uitați câte coroane sunt. 1, 2, 3. 3. Cu asta care am luat-o acum. 0 build am băgat acum. Ce și uite că nu. Rareș, și tu să dai like dacă vezi asta. Like și subscribe, Rareș. Rareș, Rareș. Rareș, ești mai urâtă ca mama ea. Ia mai dă-te în chilul meu. Cu tine nu stă nici tata ea. Dă-te bâncarul meu. Da. Ilan! Am bat pula. Cred că e afară mare furtună. Nu știu ce să joc, mă. Mai bine bagă Ilan. Ilan! Uite, bă, nici nu răspundeam, naibii. Da. Nu știu ce hartă să bag. Box PvP? Nu bag eu. Bă, cred că închid video, cum vreți. Cum vrei, Ilan.
Eu zis să-l închizi. Păi da, cam atât a fost episodul de azi. Da subscribe și dă la subscribe și like. Și like, așa. Să merg în casa. Și să merg în casa părăsită. Dacă strângem subscribe și like, că eu sunt nebun. Dai ready!